Guardate un attimo, bideul și WC-ul corespund cu cada de duș, e plină. Adrian, eu nu știu cum să procedez aici. De exemplu, am probat apa. Bine, acum e doar apă rece, dar nu contează. Și trag apa la WC. Ia uite ce se întâmplă la duș. Toată apa de la WC se duce în duș. E plin de apă. Și vine apă. Și vine apă. Și nu se scurge più apa din duș. Apa de la WC se duce în duș. Și apa de la duș și rămâne așa. Aici e apă. Apa de la WC. Aici e plin de apă. Cu apa de la WC. Și nu se mai scurge. Eu am apă aici, deci nu mai se duce înapoi.